Toți invitații, așa ați luat 22,4%, sunteți cu PSD-ul. Întrebarea e dacă știa că dansează. Uitați-l pe domnul Pâslaru. Domnul Pâslaru, am înțeles, dansul, astea cu megării, e normal la vârsta mea, maratoane, DNA, dar explicați-ne contractele și firmele și coco de la stat, de la Ciuma Roșie. Uitați-l pe domnul Pâslaru, un om foarte important al guvernării Cioloș, participa la maratoane, coco de la stat, coco de la stat, aveți emisiunea, v-am dat mesaj, v-am dat pe WhatsApp ca anul trecut, explicați-ne banii de la stat. Are motive să danseze, că a mărit pensii, salarii, a dat ajutoare sociale, că a fost ministrul muncii, a făcut de toate pentru țara asta, așa, frumos. Da, cu discursul ăsta, vreau să vă dăm o zahar, n-am făcut nici 5% în campanie, mai comentați un pic, nu știu ce acum. Nu am trecut să zic, că nina ce trebuie. E a treia oară emisiunea asta care discuteți de pensii. Să vă spun un lucru. Spre deosebire de acești dansatori și care erau abonați la banii publici, și am fost colegi și am prezentat în fața publicului. Stai, politicii românești, dumneavoastră n-ați intrat în Parlament. Am intrat, am fost corect cu electoratul. Aveți și noastră pe și noi, nu știu, nu le aveți nu le-a un moment ce Tăricianu n-a intrat în Parlament? Noi am fost corect cu electoratul, domnule. Noi, ci din alte am fost corect și am spus toate lucrurile foarte cinstit în față. Și am fost taxat. Lucrați cu informațiile, bănuiesc. Sunteți în comisie, da? Informații, sunt în comisie. Domnul Tăricianu mai candidează cumva la președinție? Nu s-a luat încă o decizie în ceea ce privește candidatura lui domnului Tăricianu. Cine va candida din partea ALDE, dacă va candida din partea ALDE, dacă va candida din partea PSD, cineva, nu știu, nu știm încă. Sorina, noi zicem că nu va candida, dar nu la președinția țării. Găsește așa, președinte asociație de locatari. Cum e? E frumos să fim și serioși, nu doar să ne amuzăm pe anumite subiecte. Înainte de alege, domnul Tăricianu ne spunea public că are un sondaj în care e cam cât Klaus Iohannis. Adică, e pe acolo. Dar nu spunea domnul Tăricianu, spuneau instituțiile de sondaj. Domnul Tăricianu nu a candidat la europarlamentare, spre deosebire de Victor Ponta. Dar ce-a căutat pe afișe atunci? Afișele alea, știți, în care mai avea puțin și era bebeluș. Ce-a căutat dacă n-a candidat? Recomandă. Nu candidezi, dar ești pe afișe primul. Păi, îți asumi și tu scorul. Nu, vă văd așa, cam trist. Da, absolut. La PSD cine candidează? A rămas pe gânduri după dansul Pâslaru. La colegul de la USR și la colegul de la platou de la USR. PSD cine candidează? Nu aveți președinte. Avem, stați niște. Aveți pe doamna așa, Viorica. Așteptați. Ne așezăm puțin. Iar, iar să vă așteptăm. Păi ce să facem, doamnă? Oamenii ăștia dansează, vin din stânga, din dreapta. Depășesc electoral, iau și contracte de la stat, de la Ciuma Roșie. V-a cam sancționat electoratul. Trebuia să multe eforturi ca să vă reveniți bine. După... Păi noi suntem, eu m-am mai spus-o, PSD-ul duce greu. Deci ducem din nou greu. PSD-ul duce greu. Ne reformăm. Asta este electorală. Ducem greu, putem să-l ducem. Dar trebuie să zice că alianța funcționează. Când a vrut toți de ALDE, domnul Pop s-a abținut. Acum când a vrut toți de domnul Pop, la fel ALDE s-a obținut. Da, și Ponta, mă înțeles, candidează și în 2024. Stați, că mă întreabă Sorina ceva. Domnul Ponta candidează în 2024? Sigur. Așa a zis. Dacă așa a zis, așa se întâmplă, da. De ce? Te-ai supărat că va candida în 2024? Da,
mi se pare... Păi adică vine în campania noastră de electorală pentru Ponta președinte 2024. Să-ți faci planul până în 2024, suntem în 2019, mă rog. Păi nu, 2024 este anul în care au loc alegeri, toate alegerile în România. Cred că atunci toată clasa politică, nu cred, sunt convins că până atunci toată clasa politică trebuie să se așeze la masă, pentru că avem șansa ca din 2024 să resetăm scena politică. Iar resetăm. În sensul în care să nu mai avem, cum avem acum campanii din 2 în 2 ani, din 6 în 6 luni tot intrăm în campanie, să intrăm pe un ciclu electoral de 3 sau 4 ani de zile, în așa fel deci, încât cei care câștigă alegerile să-și poată guverna. Eu repet meu, solicitarea mea... După dansul respectiv o să vă fac. Domnul Păslaru să-mi explice contractele de la Ciuma Roșie și PDL. Și Musai să nu mai danseze, vă rugăm frumos. Și dansați, domnul Păslaru, o să luați 70% și o să-i tragi la guvernare singuri. Haideți să vedem scandalul din opoziție, pentru că așa se întâmplă în țara asta. Când se pierd alegeri, unii intră în pușcărie și cei care câștigă alegerile se ceartă. Bun, păi asta se întâmplă. Domnul Dragnea a intrat la pușcărie. Și o coincidență? Domnul Pop. Nu am întrebat eu. E o coincidență? Nu știu de unde. Nu cred în coincidență. Nu cred în coincidență. Nici în pixul domnului de la USR și atacul USR-ului. Haideți să vedem cearta între USR și, USR și PNL pe intrarea la guvernare. Ei fiind câștigătorii alegerilor. De la ALDE, n-ai? Evident că orice partid trebuie să-și asume răspunderea guvernării, dacă va fi posibil, dacă se creează un context în care se poate genera o majoritate parlamentară. Păi care de ce nu-și asumă cei de la USR guvernarea? Este simplu. Probabil am înțeles calcul. Mesajul de opoziție. Decizia noastră este foarte clară. În birou executiv am hotărât că vom depune moțiunea de cenzură, că începem negocierile, evident, în primă fază cu partenerii din opoziție și ulterior cu toate grupurile parlamentare, evident mai puțin PSD și cu toți parlamentarii individual. Iar în ceea ce privește asumarea răspunderii guvernului, păi, un partid care depune o moțiune de cenzură în momentul în care vrea să dea jos un guvern, trebuie să fie pregătit să-și asume răspunderea guvernării. Asta e un lucru elementar. Nu putem să intrăm într-un guvern alături de partide, pentru că un guvern non-PSD sau non-PSD-ALDE nu poate să funcționeze decât cu toate celelalte partide din Parlament. Algebric acum, da? Un guvern după Dăncilă. Și ar trebui să guvernăm exact cu partidele care până alaltă ieri, până acum 4 zile, au fost umăr la umăr cu Liviu Dragnea la scoaterea României din Europa. Este ca și cum zici, băi, mulțumesc că mi-ai furat jumătate de casă, hai să fim tovare, să locuim împreună. Imaginați-vă cum ar arăta un tur 2 în care românii să poată alege între președintele Iohannis și un candidat al Alianței USR Plus. N-ar da speranță și încredere că România se însănătoșește? Acele obiectivul. Trebuie să ne uităm unde duci. Faptul că am avut campaniile europarlamentare în afară de niște, să le spun, neinspirate inițiative la Cluj cu pliante false, au existat conflicte între PNL și Alianța USR Plus în campanie? Nu. A fost o campanie în care lucrurile au funcționat bine, fiecare având propria listă de candidați, propriile obiective, propriile dorințe de a-și promova cât mai mulți europarlamentari la Bruxelles. Noi am avut momente când, pentru a apăra justiția, am colaborat cu PNL-ul. Și continuăm să o facem. Deci a fost deschidere. Eu știu că și colegii din USR au avut proiecte pe care le-au susținut în comun cu PNL-ul. Deci nu cred că poate spune cineva că am exclus din start colaborarea și că punem bețe în roate. Există deschidere. În momentul de față, vedeți oportună o moțiune de cenzură din partea opoziției? Foarte clar că este oportună. Cum să nu fie oportună? După ce PSD-ul a pierdut alegerile europarlamentare, cred că opoziția deja scrie la ultimele fraze din moțiunea de cenzură. Cel puțin aș face eu așa. Președintele Iohannis, moțiunea de cenzură când intrați la guvernare? Partidul Național Liberal, în virtutea experienței politice și a trecutului nostru, se consideră obligat de rezultatul acestor alegeri să-și asume ceea ce trebuie, respectiv preluarea guvernării, în condițiile în care este evident că legitimitatea guvernului PSD a fost sancționată și negată. O să intrăm, cum am propus, dar vedem că deocamdată sunt numai discuții. Probabil după prezidențiale noi... Adică depuneți moțiune de cenzură
doar să... Era chestiunea de discuția cu alegerile anticipate, că am auzit-o și pe asta că a fost analizată și răsanalizată. O femeie irealistă. Asta cu alegerile anticipate... M-ați întrebat care este tabloul acestor discuții. Se poate face în România ca om de drept? Există posibilitatea acestor alegeri potențială după prezidențiale în ceea ce privește... Cum faceți dumneavoastră alegeri anticipate după prezidențiale? Trebuie să-și dea demisia tot Parlamentul, doamnă. Există circumstanțe, dar dumneavoastră m-ați întrebat cu moțiunea de cenzură și cu așa zisa ceartă cu opoziția. Bineînțeles că PNL-ul dorește să-și asume ceea și ce... Mandatul pe care practic alegătorii ni l-au dat. Că de asta am fost în alegeri. N-am fost să dansăm numai acolo, să ne vadă lumea, să ne voteze. Nu știu, o să fie discuții foarte ample. Deocamdată Pro-România nu ne-a susținut în ceea ce privește mandatul de la Camera Deputaților, așa că nu știu ce să spun cu chestiunea aceasta. Așa. Da? Păi a zis domnul Popescu. Da, vă rog, doamnă Popescu. Asta am fost întrebată. Bineînțeles că vrem să promovăm o moțiune de cenzură în condițiile în care... Că l-au susținut pe Ciolacu. Păi, a fost în regulă chestia asta? Nu, întrebați despre posibilitatea unei colaborări. Noi dar România a votat să fie Raluca Turcan președintele Camerei Deputaților? Noi nu excludem posibilitatea colaborării cu partidele care împărtășesc opiniile noastre. Ați vorbit la partid, că veniți în emisiunea asta cu niște mesaje. Ați stabilit la partid ăștia, toți gânditorii de la PNL. Când se va stabili, vom ieși public, va ieși Pro-România la guvernare și cu... Când se va stabili ceva la PNL, președintele partidului va ieși ca de obicei și va anunța despre aspectele stabilite. Dumneavoastră intrați la guvernare? Doamna Matei, intrăm dacă avem cu cine. Cu președintele, nu serios, cu președintele Camerei Deputației și cu alegerile acelea, n-am avut cu cine. Dumneavoastră l-ați votat pe Ciolacu. Doamne, stai puțin, n-am făcut nicio înțelegere. Pro-România n-am făcut nicio înțelegere cu PSD-ul, apropo de Camera Deputaților. Dar, domnule, acela cu e prieten cu Tudose și cu Ponta. Haideți că... Singurul care a votat a fost Tudose, care a și recunoscut la o televiziune. Au fost mai multe voturi la Pro-România pentru Ciolacu. 14 lipsesc de la PNL. Adică PNL-ul a propus un candidat și 14 de la ei, pe socoteala internă, lipsesc. Dar nu lipsesc că au plecat din Parlament, ci lipsesc la vot pentru doamna Raluca Turcan. Aha. Păi se răspunde PNL-ul. Doi. Pe toate canalele media, imediat după ce PNL-ul n-a înțeles, știe domnul Orban ce a făcut acolo. E pure fals, se numește la atletism, da? Când îi spui unuia, tu ia-o înainte și fugi cât de tare poți. Și pe urmă ce se întâmplă? Obosești și vine unul din spatele tău și te depășește pe turnantă. Asta a făcut domnul Orban. Nu a venit cu o negociere serioasă, pentru că noi am spus la Pro-România așa. Curtea Constituțională săptămâna trecută, ce să vezi, a zis că Pro-România are dreptul legal, Curtea Constituțională. Da, domnule, știu, așa, să-și facă grup. Da, domnule. Cu limitările corespunzătoare, să nu se numească ca partidul și așa mai departe. Și Pro-România l-a întrebat așa, candidatul propus de PNL va aplica cu celeritate decizia Curții Constituționale, astfel încât să intrăm în legalitate? Voi votați și mai vorbim după aia. Pe bune? Dar fumați același țigări ca domnul Pâzlaru? Pe cine poplunesc, domnule, la președinția Camerei Deputaților? Păi, domnule, e serioasă? Mandolina, aveți lideri? Că au. Au. Nu, serios vorbesc. PNL-ul au. Mă bucur că... Numai o secundă. Lăsați-o, că e doamna Turcan. Pe bune? Deci, doamna Matei, dumneavoastră când vă uitați la doamna Raluca Turcan, vi se pare așa o somitate... astfel încât să poată să acopere cu strategia, viziunea și forța de muncă pe care a doamna Raluca o are Camera Deputaților? Știți că a votat pe doamna Turcan. Nu, și nu înțeleg, vă spun amândoi. În condițiile astea, de exemplu, chiar de la PNL zilele trecute, n-am să spun. În condițiile astea... De ce PNL-ul, că uitați, și dumneavoastră, mă refer la PSD, la partidele astea mai prăfuite. Adică, vedeți, ăștia dansează și au 30%. Noi nu ne simțim prăfuiți. Veniți cu aceeași veșnică Raluca Turcan, doamnă. Mai schimbați-vă lider. Bun, ați adus pe Bogdan, a întineris partidul. Ok, haideți să nu discutăm de persoane. USR-ul își rulează tot timpul liderii de grup, îi trimitem focuri, vede care fac
față care nu... USR-ul acum... Nu, eu vă spun ca strategie doamna politică. Doamna Raluca Turcan a fost o alegere foarte bună. Da, domnule, că este discurs... prietenă cu... cu Croitore. Care este Croitoreasa și deci din efervescența colegului de platou de la Pro România, eu deduc că ceea ce a spus domnul Ludovic Orban este foarte corect. Avem un PSD mai mărișor, că acum a scăzut e fără în alegeri, și un PSD mai micuț, care este de fapt Pro-România. Deci, practic, în momentul de față, cam asta este tabloul. Trebuie să zicem că, în ciuda declarațiilor optimiste ale opoziției, pe care o înțeleg, pentru că trebuie să îți mulțumești electoratul care a ieșit și te-a votat. Nu e vorba numai de mulțumit, să știți că noi chiar... Da, ideea este că în momentul de față, și asta trebuie să înțeleagă și oamenii care se uită la noi, Parlamentul României are fix configurația care s-a decis în decembrie 2016. Da. Cu mici modificări și nici nu vor să intre la guvernare. Asta este... Problema este că mâine vor... Vă referiți la USR, nu la PNL. Oricât de mult s-ar da peste cap partidele astea. Avem PNL undeva la 20%, avem USR la sub 10%. Și spuneți-mi noastră, cu cine vreți? Vreți o guvernare? Eu, cel puțin din punctul meu de vedere, eu nu aș vrea o guvernare în care să fie și PNL, și USR, și domnii de la Pro-România, și UDMR, și niște fugiți de la PSD, și niște fugiți de la ALDE. Și trebuie să supesteți și mie cum arată Uniunea Națională, guvern de Uniunea Națională, opoziție. Deci până la urmă, cât de dezastroasă ar fi guvernarea asta? Și din punctul meu de vedere este foarte dezastroasă, în primul rând, din punct de vedere economic. Oamenii ăștia trebuie să guverneze 4 ani, asta e părerea mea. Tu dai seama că opoziția a câștigat alegerile, PSD-ul s-a prăbușit și ei nu pot să intre la guvernare? PSD are singur liderul aproape 50% PSD-ul fiind un partid decapitat, adică în halul ăsta e clasa politică română. 50% din Parlament e aproape doar PSD-ul, că dacă ALDE pleacă bine de la guvernare, îi iau 2-3 de la UDMR și își fac treaba cu ei. Nu, știu că nu plecați, dar vezi, nu vă speriați. Clasa politică nu este foarte slabă. Și mai este și aspectul susținerii candidaturii președintelui Iohannis. Acum, sigur că într-o democrație fiecare partid este liber să-și propună candidat. Problema este totuși că în ultima perioadă că președintele vrea... Iohannis a fost cel care a ținut practic spatele împotriva asaltului PSD-ului, împotriva tot ce înseamnă justiție, economie de piață și așa mai departe. Deci ar fi firesc... Înțeleg că vă certeți cu băieții deștepți de la USR. USR vrea un candidat, are propriul candidat, înțeleg, de la Barna. Dar ziceam totuși că având în vedere prestația președintelui Iohannis și legitimitatea pe care... Absolut, păi de asta emit o părere și părerea PNL-ului. De premier, că e o dispută în momentul de față, miza USR-ului următoarea. Claus Iohannis, dacă ia președinția, noi vrem neapărat să luăm funcția de premier. Doar că eu le atrag atenția și lor o chestiune. Nu se va forma guvernul pe rezultatul alegerilor europarlamentare. Se va forma guvernul pe rezultatul alegerilor parlamentare din 2020, din noiembrie sau când vor fi. Și s-ar putea ca atunci PNL-ul să aibă nu 28%, s-ar putea să aibă 38%. Și nu știm dacă mai dansează domnul Păzlaru pe la televizor cu contractele astea, dacă se păstrează USR-ul măcar la... Haideți să vedem că este foarte bine că avem 4 reprezentanți a 4 partide în platou. Nu îi avem pe pe domnii de la USR. Este invitat în continuare domnul Păzlaru să-mi spună de Coco de la asta, de la Ciuma Roșie și de doamna Jurma. Până atunci să vedeți cât de slabă este clasa politică românească, doamnelor și domnilor. O să vedeți și reacțiile invitaților din platou, în direct. Veți vedea imagini din Haga. Eu chiar am un coleg în Haga, coleg de liceu, a stat 5 ore, mă scuzați, la coadă să voteze și nu a putut. Pentru că așa s-au organizat alegerile în diaspora, așa le organizează guvernul, politicienii în țara asta. Haideți să vedem, hai Victor, dă-mi aceste imagini, lasă-mă pe mine și pe invitații în fereastră să vedeți coadă la Haga, oameni care au stat 5 ore și nu au votat, după aceea a venit poliția, autoritățile olandeze au început să dea cu apă și cu, și i-a dispersat. Oamenii sunt foarte nervoși în continuare că nu pot să voteze. De 5 ani în România niciun partid, pentru că asta e realitatea, nu rezolvă această problemă.
Și aș vrea... Aș parte la guvernare. Uitați-vă coada. La această coadă s-a stat 5 ore. Cu parcare plătită în Haga, că nu-i plătește parcarea nici Iohannis, nici Ponta, nici PSD-ul, nici Ciuma Roșie, nici Ciuma Galbenă. Își plătesc oamenii parcările. Ca așa e în străinătate frumos, e civilizație, e cu plată, da? Ca să-ți exerciți un drept. Stai ore în șir, dă-ți vine rău acolo și nu poți să votezi. Politicienii din această țară, indiferent cum se numesc ei, nu au rezolvat de 5 ani această problemă. Vă rog, cum rezolvați problema votului din diaspora? Că începeți să mă enervez și pe mine, adică nu se poate. Păi, PNL-ul are niște inițiative concrete. În primul rând... Împreună cu alți reprezentanți ai opoziției am solicitat formarea unei comisii parlamentare care s-a... Nu faceți... Doamnă! Haideți am solicitat să dumneavoastră, sunt în birou permanent solicitat dumneavoastră ce la putere. Faceți comisie parlamentară după 5 ani? Trebuie să faci, doamna Matei, ca un prim pas pentru elucidarea mecanismelor care au dus la acest la dezastru. Doi la mână, peste am făcut plângere penală împotriva ministrului de externe. Păi, sunt lucruri concrete. Ce în afară de procurori! Penale mai face ceva? Nu știți altceva? Am trebuie să faceți un proiect de lege. Dacă mă lăsați să continui, vă spun. Proiectul de lege privind votul electronic și votul prin corespondență. Asta, da. Păi, asta urma să spun, dacă îmi dați voie, este foarte concret. Ani. Dar toate aceste demersuri se circumscriu faptului că PNL-ul face acțiuni concrete. Da, doamne, și vă se plângeți la DNA, să vină DNA-ul să ia pe ea, am înțeles. Păi, știu ce face și Nistor acolo. Dacă acestea sunt pârghile pe care le avem la îndemână. Nu, pe lângă pârghia legislativă. Procuratura, fiți adică foarte bine cu proiectul votului prin corespondență. Da, așa se rezolvă situația. S-a tergiversat și această chestiune. Deci nu se poate face. Păi se va face. Noi lucrăm când pentru asta. Pentru a evita la alegerile următoare aceleași situații. Da, domnule. Trebuie să ducem în discuție anumite aspecte foarte clare. În 2016 a fost la guvernare, Ciuruș a organizat două cicluri de alegeri, n-a schimbat nimic. Nimeni n-a schimbat nimic. Propunerea alde în momentul de față este următoarea. Să se voteze anticipat, o săptămână cei din diaspora să voteze, e în dezbatere, o să punem în dezbatere în Parlament. Să voteze anticipat? Da, se sigilează urnele foarte simplu, nu se deschid urnele și, timp de o săptămână, cei din diaspora au timp să voteze. Da, mai există într-un stat, dar... Nu cred că din Europa. Da, da, mai există exemple de bune practici și o să vi le pun în evidență. Eu propun de alte. E complicat totul care... să țineți oamenii în secție, să păzească. Mi se pare normal ca cei oameni din diaspora să poată să voteze. În momentul de față puteau să se înscrie electronic, să voteze, să omul ăla stă de 12 ani acolo, înțelegi, cu forme legale. Dar, nu poți să stai, eu n-aș fi stat la coada asta, adică să votez niște politice. Actualul guvern a suplimentat secțiile de votare în 2000. Da, domne, și nu mai ajung. Aceeași problemă. Nu se face nimic în Parlament. Asta e o propunere. Am propus-o în dezbatere. Rezolvăm niște apile, că aici e problema. Că degeaba tot faci o secție de votare cu 7 cabine care ai 20 apile. Sau una. În Amsterdam, l-am întrebat pe colegul meu. Zice, băi, m-am vrut să mă duc în Amsterdam. Erau 30 apile. Era omor. Am stat în Haga. Era omor. Unde să mă duc? Peste tot era omor. Pur și simplu vă urăsc, domnule Pop. Pentru că așa gândesc oamenii. Oamenii nu gândesc în filozofii, în legi, e consulul, e ambasadorul, e Meleșcanul, e Titus Colățean. Păi, știți ce se întâmplă? E PSD-ul. Au fost înființate la solicitările ambasadorului și consulilor, numiți de Iohannis. Da, domnule, eu vă spun ce spun. Nu e nici pe plângeri penale, pe rezolvarea acestei situații. Da, sunt două aspecte. Una e legată de reacția opoziției. Lăsați, domnule, că aveți Parlament. Vorbesc de reacția opoziției după ce s-au finalizat alegerile europarlamentare. În loc să stai cu, se spune, cu picioarele în ligheanul cu apă rece să găsești soluții, pentru că noi să găsim când noi sunteți la guvernare și ați făcut... Aveți parlamentar și au dreptul să depună inițiative legislative. Domnule, aveți majoritate în Parlament PSD-ALDE? În 2009 a fost primul moment în care am avut probleme la legile prezidențiale cu Băsescu. Da, domnule, în 2014 am făcut la fel. În 2019 avem la fel. Diferența de abordare între opoziția din România, PNL-ul, și frontul din Franța, nu mai știu cum îi spune, partidul care l-a bătut pe Macron. L-a bătut pe Macron. Da, ați văzut că și francezii n-au putut vota în foarte multe
da. Dar nu s-au dus să facă plângere penală. Păi da, la noi e extraordinar. Credeți că dacă faceți plângere penală, poate să mă trebuie rog? Adică, eu am fost și în 2015. Conștientizați la PSD că aveți această problemă? Este problema României, nu a PSD-ului. Ba da, este problema PSD-ului. Pierdeți alegerile pe acest gum. Opoziția nu face nimic, că n-are niciun interes, nu umflă acest balon. Și dumneavoastră... Eu rog pe ambasadorul României din Germania, sunați-l, să-mi spună cum poate organiza în ambasadă mai mult decât a organizat pe legislația din Germania. Nu pe ce discutăm noi în platou. Da. Să ne dea soluția ambasadorul din Germania, da, cum poate în toată Germania și în consulate să fluidizeze votul. Dacă dintr-o întâmplare ajung acolo... Cum rezolvați acest vot? Fiecare țară are legislația proprie. Adaptată fiecare țări această legislație, trebuie să facem unul. Votul acolo, doi, votul acasă, că altfel nu ai cum să faci. Deci spuneți niște enormități care, da, sincer, vă discreditează. Da. Bineînțeles, cum să guverneze legea germană alegerile din România? Pentru că nu poți organiza, știți unde puteți organiza în Germania, dacă știți, doamna avocat, în Germania, unde poți organiza secțiile de votare? Că văd că le știți pe toate. Unde puteți organiza în Germania? Doar în proprietățile statului român. Ambasada, consulate generale, consulate. Deci, cea mai bună variantă, ce am propus de ALDE, și secția mai mult deschisă. Despre asta e vorba, dacă ai voie, ca volum, tot acela e. Lăsând la o parte glumițele pe care le-am adresat mai devreme în unor situații, chiar hazli pe care telespectatorii noștri l-au văzut pe monitor. Vreau să vă spun că Pro-România din octombrie anul trecut a depus un proiect de lege privind votul electronic. A fost inițiat de colegul nostru Augustin Jianu, da, a fost ministru al comunicațiilor. Și? Proiectul a fost discutat din perspectiva noastră și într-o activitate parlamentară. Și vreau să vă spun că la momentul acela s-au raliat inițiativei Pro-România chiar și mai multe partide. Reprezentanții partidelor sunt prezenți aici, deci am primit un ecou pozitiv de deci la PNL. Deci a făcut un proiect de lege și? Și, bineînțeles, biroul permanent nici n-a vrut să audă. Al PSD-ului. Că biroul permanent din octombrie și până mai am fix 45 de secunde și cred și jumătate. Nu este deputat și nici senator domnul Augustin Jianu, este inițiator. Excelență, avem 22 de deputați și 2 senatori. Unul dintre ei, nu contează cine a depus. 2. Votul prin corespondență. Votul prin corespondență este o măsură lejeră, ușoară, care trebuie și aplicată. De ce nu se face? E aplicat din același motiv. Biroul permanent a decis altceva. Și ultima chestiune pe care Pro-România a manifestat-o public, dacă vreți, am adresat-o public, măsuri administrative coerente la nivelul Ministerului de Externe. Iertați-mă, 7, 8, 10, 100. Da, Ponta, de ce în 2014, de ce nu? Da, în 1877, de ce au fost, domnule, atât de mulți masoni când am scos independența țării astea? Vreți să ajungem la masoni? Nu, dar nu știu, dar în momentul în care ai 10... Dar sunteți 4 oameni în acest platou și toți îi spuneți că nu... Doamna Matei, nu poți să ai două ștampile la o secție de vot la München. Doamna Matei, nu se poate să ai două ștampile. 2014-2019. Este clar că, de acum înainte ceea ce se impune ca inițiativă legislativă este scoaterea acestei legi. Este indubitabil. Dar trebuie sancționate și conduitele. Asta se încearcă. Comisia de la Cotroceni și Comisia de la Guvern va găsi, va identifica cauza. Când vrea cineva să se îngroape în țara asta, se face câte o comisie. E foarte ușor să spui, vei cu o mulțime de soluții pe legislații electorale diferite. Dar o mulțime de soluții. Nu vreau să combat acum. Noi trebuie să așteptăm rezultatele concrete de la ambasadorii care organizează și Ministerul de Externe. În fiecare tur de alegeri avem aceeași discuție, rezultatele de la ambasador, cine îți dă vină consul, îți dă vină Meleșcanu, îți dă vină Titus Colățean, îți dă vină aia de la externe, îți dă vină... Dar dumneavoastră nu vi se pare că Meleșcanu e de vină? Nu, serios, pe bune, adică în momentul în care ai o secție de votare cu 20.000 de oameni care vin în toată ziua și tu ai 20 ștampile la München... Cum va domnul Meleșcanu?
era pe la SIE când era guvernul Ponta? Pe la ce și era pe la SIE? Ce se face la SIE? Director SIE. Nu era director SIE când era guvernul Ponta? Nu fi fost de însuși la SIE, l-a pus Ministerul Parlamentul, domnule, l-a pus Băsescu. Campania la 2014. Poate mai grav, doamna Sorina Mace, pe nu vă spun asta, îți spune toată lumea așa. Haideți să nu... Păi haideți să, că la München când ai 2000 de oameni care stau la coadă și întreb. Păi, dacă ești amplu, aveți două. Soluția va fi foarte greu de identificat, pentru că... Peste 20 de ani, după 20 de ani... Dar care e soluția? Dați dumneavoastră, dacă nu o știm. Așa. E foarte ușor de spus. N-avem soluție. Vot electronic. Nu mai avem nicăieri în Europa. Da, doamne. Votul prin corespondență. Deci, trimitem la adresa de domiciliu din România sau din Italia sau Franța. Nu se va rezolva situația așa cum nu s-a rezolvat de 20 de ani. După publicitate, mai avem... Eu să dau soluția. Eu sunt presă. Domnule, v-am dat soluția, adoptarea proiectului de lege. Toată lumea e de acord că trebuie adoptat. 500.000 de români sunt plecați în Spania, le trimiți acasă în România la adresele domiciliu. Stăm noi soluția, auziți așa ceva. Domnule, e incredibil. Soluția cea mai normală e cea propusă de ALDE. Din moment, da, domnule, din moment nu sunt în stare să votez un proiect de lege. Publicitate și revenim. Îmi anunț candidatura la președinția României ca independent. Voi candida ca și independent. Independent. Conștientize, domnul Ciutacu, sunt primar de 19 ani. Am luat parte la nenumărate campanii. Știu ce îmi vei spune, știu ce spun. Vor spune mare parte din telespectatori. Dom'le, dar de unde îi vot? Păi ce se întâmplă? Doi, Gabi a spus de nenumărate ori că nu va candida. Bun. Și candidați noastră din partea familiei sau cum faceți? Candidez din partea mea ca și tatăl al copiilor mei, care îmi doresc ca ai mei copii să trăiască într-o țară care este liberă. Într-o țară în care teroarea nu este instaurată de așa zisele, așa zis și vectori de imagine. Nu se poate să ieși pe stradă și să fii împins. Și candidat ca să ce? Ca să câștig, domnul Ciutacu. Bun, și câștigați și faceți ce? Faceți dictatură militară? Faceți ordine și disciplină? Lege și ordine? Domnul, ordine și progres? Domnul, nu știu. Domnul Ciutacu, eu sunt un susținător al Uniunii Europene. Eu sunt un susținător al Pactului Nord-Atlantic. Așa. Dar, îmi iubesc foarte mult țara. Îmi doresc ca în țara în care trăiesc eu și copiii mei, copilul dumneavoastră, copiii voștri, să existe siguranță. Florentin Pandele, doamnelor și domnilor, își iubește foarte mult țara, este un susținător al Uniunii Europene și al Pactului Nord-Atlantic și din partea familiei Pandele candidează la președinție. Domnul Florentin Pandele, poate nu știți, doamnelor și domnilor, a fost membru al Partidului Național Liberal în 1990. A fost vicepreședinte al organizației PNL Ilfov. Este din Ilfov. Adică dacă spui Pandele, e ca și cum spui Netanyahu Israel, așa spui Florentin Pandele, județul Ilfov. În 2004, mi-aduc aminte, am făcut 12 ani PSD-ul ca reporter de teren și mi-aduc aminte acel moment când domnul Florentin Pandele a venit și s-a înscris pe vremea lui Adrian Năstase în PSD. Pur și simplu s-a speriat, adică s-a speriat toată presa, pentru că vorbea foarte tare. Momentul s-a întâmplat în hotelul lui Negoiță de la Robert, la confort, la noaptea cuțitelor lungi. Și s-a auzit de la Unirii. Domnule, vorbea foarte tare și am întrebat cine este nou șef al organizației Ilfov. Bun și n-aude bine, adică pur și simplu țipa în sală, vorbea de marină, că domnul Pandele este și cu marina, marinar, a fost ales vicepreședinte al organizației Ilfov și după aia a trecut la UNPR și acum unde e domnul Pandele, că nu mai țin minte. Unde vrea mușchiul dânsului, a fost absorbit Institutul de Marină, coleg, cred că a fost coleg cu Băsescu, chiar prieten cu Traian Băsescu, Biotera, Securitate Națională, masterat, prieten Gabi Oprea și toată gașca. Biotera, trebuie să zicem, dintre toate facultățile. Toată gașca din Ilfov, adică așa este, a devenit soțul doamnei Firea și candidează la președinție. Domnul Cotovelea. Dar de ce încercați cu mine? Nu știu, așa. Poate luați la Pro România sau nu știu. Poate nu.
Nu? Noi suntem prea mici pentru dânsul, cred. Am văzut de-aia că... candidează și din partea dânsului la... Eu am o problemă, dacă mă aude domnul Pandele. Mama stă în voluntari și este bulevardul acela mare pe care l-ați lărgit din fonduri europene, cred că Pipera, și este cel mai prost nou bulevard pe care eu l-am văzut vreodată. Se surpă absolut toate gurile de canal. Deci eu v-aș propune cu toată dragostea, dacă îmi permiteți, întâi să facem ce trebuie la nivel de oraș și pe urmă când terminăm cu făcutul la nivel de oraș, să ajungem la candidaturi la președinție. Domnule, da, și la constelații. Suntem și într-o la țară liberă. Tot ce se mai poate. Domnul dacă Pandele se poate. A fost primar la candidat în 2000, cel mai votat primar de oraș al PSD-ului, știți că a luat și titlul. Ilfov a tras la aceste alegeri o participare dânșu, 67%, 60 ceva la sută era. Pentru PNL. Da. Bineînțeles. Păi are niște piese PNL în Ilfov, dacă ar fi să discutăm de niște domnul primari Petrache. De la PNL. Domnul Petrache. No, lăsați. Domnul Petrache nu-i primar. Discutăm de niște primari. De la PNL. Sunt și multe case în Ilfov, știți? Multe case în Ilfov, acolo, pe la domnul... Păi și Pandele este, la 19 ani a zis că are de când e primar. Cine îl susține pe domnul Pandele? Adică... Doamna Firea. Da, bravo. E cel mai important sprijin, familia, nu? Așa. Te întreb pe tine, na. Familia, țara, ce, cum adică, ce întrebare asta sună? Dumnezeul sprijină pe domnul Pandele. Da, nu. Să știi că e cu Dumnezeu e, și nu am la fel. Da, deci e universul, nu. Ideea este că, până la urmă, țineți minte că am avut de fiecare dată la cam toate alegerile prezidențiale, am avut 2-3 băieți din ăștia care ne amintim așa de glumițe și așa va fi și domnul Pandele. Dar ce mi se pare mie interesant, acum revenim foarte serios. Eu? Domnul Pandele, știți ce candidatura la prezidențiale blochează în momentul de față? Blochează unul la mână candidatura doamnei Firea. Pentru că dacă vor veni oamenii Partidul Social Democrat să zică, domnule, noi nu avem candidat, hai să punem totuși pe Firea, sau Gabi, du-te tu. Poate îl pune PSD-ul pe Pandele. Gabi va zice, păi bă, nu pot să merg, că merge bărbate, pentru că nu să mă bat cu bărbate pentru prezidențiale. Doi domnul, președinți. Avem un problem la președinție. Poate luați că n-aveți candidat la președinție. Asta e glumă. Nu. La Gabriela păi, Firea, domnul Dragnea a zis că ar putea să intre în cursă cu Tăricianu doamna Firea. Eu? Nu mai candidează doamna Firea, candidează domnul Firea, domnul Pandele. Așteptăm consultările de la Cotroceni. Ceva îmi spune că domnul Iohannis în primul tur va face iarăși referendum pentru modificarea Constituției. Și atunci ecuația alegerilor prezidențiale va fi una foarte complicată. Nu mai candidează nimeni. Păi, nu, dar Partidul Social Democrat să nu lăsăm pe domnul Pandele cu, vedere, cu un... Candidează Ponta. În 2024. Deci pe cine încandează de la PSD? Se va decide în perioada imediat următoare. Deocamdată suntem în reorganizare cu CEX-ul, cu birou pe politică. În reorganizare. Păi, ce să facem? Nu v-am spus că... Da, serios vorbind PSD-ul acum. Nu mai crede nimeni în reorganizare. Nu, PSD-ul nu. Duce greu. PSD-ul. Deci ducem greu, facem CEX-ul, vom face și congresul, vom ieși și cu candidat sau comun sau singur la da, credeți că eu mă întreb serios acum, mai e opțiune Firea în condițiile în care Pandele l-a apucat așa? Dar Firea a spus că nu candidează. Bine, doamna Firea spune multe. Oricare știți, din cei da? 700.000 de membri de partid poate să fie un potențial candidat la prezidenția României, da, dacă PSD-ul va adresa și o întrebare. Vorbim serios acum. Mie chiar mi se pare dramatic ce ați făcut Gabrielei Firea, fiind cel mai important om la momentul acela din PSD cu cele mai multe voturi. De ce ați dat-o afară din funcția de vicepreședinte, din toate funcțiile posibile și imposibile? Nu tu, Liviu Pop, că nu se pune așa problema. CEX-ul, adică spuneți-ne și nouă. A fost o discuție internă, dacă o să vă spună cineva știți că la PSD e cu unanimități și după aia nu mai recunoaște. Adică la noi, la Pro-România, e mai face fiecare cum consideră. Uite, Tudose l-a votat. Mai democrație, mai democrație, da. Adică chiar singurul lider pe care l-aveați în momentul ăla, cel mai bun poziționat din punct de vedere imagistic, da? Nu se face. Dar lăsați, domnule, plângeți de mila lui Firea. Eram și eu curios de ce au dat-o afară pe doamna Firea. Și din funcția de vicepreședinte. A revenit, se ceartă cu Ceaușescu. Și a dat-o un singur om, domnul Dragnea, să fim serios. Că nu era cu democrația. Lasă-mă cu Dragnea, că au votat toți. Adică știți cum era PSD. A fost interesant cearta cu Ceaușescu. Că până acum am văzut că aveam oameni normali, da, public, care țipă la politicieni. Acum am văzut și eu un politician care urlă la cetățeni, avea puțin și s-au dus prezidentiști să vorbească cu Ceaușescu. Ce bad noaptea minții. Dar oricum toate discuțiile astea sunt, cum să spun,
interesante, dar cred că nu se așteaptă nimeni ca domnul președinte Iohannis să aibă cu adevărat un contracandidat. Și domnul Iohannis a pozat cu Ceaușescu. La președinție. Ne dăm deoparte. Dar ce a făcut domnul Iohannis în 5 ani de facem o lege să-l punem pe nou președinte? Domnul Iohannis a menținut împreună a renunțat cu imunitate, cum a anunțat? România în Europa, prin felul în care s-au opus inițiativelor PSD-ului de a sufoca justiția și economia eu vă întreb de piață în România. Ce-a făcut să o ducă românul mai bine? Domnul Iohannis, ce-a făcut? Domnul Iohannis nu are atribuții decât acelea pe care legea îi le atribuie președinte. În conformitate cu Constituția. Dar cum e cu imunitatea, doamnă, care da? A spus că haideți să vă mai arăt, doamnelor și domnilor, că suntem pe final de emisiune, să ne distrăm, că e vineri seară. Am mai găsit ceva ce nu credeam că o să existe în România. Domnul Ghiță Falcă. Ghiță Falcă. Europarlamentar, l-ați votat și pe Ghiță Falcă. Arad. Haideți să vedem prima scriere a domnului Ghiță Falcă. Doamnelor și domnilor, am descoperit că primarul Aradului de la PNL, europarlamentar, nu știe să scrie românește. Adică omul este lector, este doctor în științele comunicării, ce mai, cu pițele, cu oamenii, cu nu știu ce, și scrie kilometri cu chi. Când am ajuns eu primar, la fiecare 90 de minute un tramvai cădea de pe șină. În Ro, Aradul a modernizat prima secvență, Victor, a modernizat cei mai mulți kilometri, nu, dă prima cu kilometri, de cale rurare. Nu, asta nu este cu kilometri, este în kilometri, iar mâine puțină atenție la conferința de la primărie. Victor, dăm povestea cu kilometri, că nebunesc cu Ghiță Falcă. Asta, uitați-vă la domnul Ghiță Falcă, lector și doctor în științele comunicării, kilometri de cale rurare, după care domnul Ghiță Falcă mai, cam zis, bă, poate o fi o greșeală de spelling. Avem un doar că unii de la voi erau de la PSD în 2012, deci nu numai voi v-ați bătut cu PSD, eu care am câștigat de fiecare dară nu m-am bătut cu PSD, fain, doar că unii de la voi erau la PSD în 2012, nu, sunt chiar scrierile domnului Ghiță Falcă. După aia aveam un miau sau ca pisica, adică sau zice PNL este adversar S-liniuță au PSD. Da? Și mai avem sunt judecat pe lucruri care nu aparțin de primărie, scuze. Să vină grafirii să-i scrie postările că nu se poate așa ceva. Ghiță Falcă, doamnelor și domnilor, celebru, a l-ați votat, a intrat în... Sigură de autenticitatea, sunt foarte sigură că am făcut capturile eu, da, am zis, doamne, o fi greșeală de spelling, o fi ca la, n-o fi grapini, adică m-am gândit că n-o fi grapini. Ce să vedeți că domnul Ghiță Falcă chiar așa scrie, adică nu este, e miau sau ca pisica, este greu la domnul Falcă e cu gramatica. Adică, doamnă, la PNL, știți, e... Ce râdem de grapini? Ghiță Falcă e la fel. Stile. Nu se aude. Nu am și domnul Toma are niște greșeli și cu genunchi. Adică nu se poate. Aveți cu genunchi. Nu am crezut. Era cu branconajul în gură de dimineață. Erau ăia șocați pe acolo, îi făceau semn, domnul ministru, stați un pic, nu e cu branconajul, e cu braconaj. Nu. Da. A zis-o cu branconajul. De... Minus 0 grade, da. Ce? Deci e ceva acolo, cred că în filială e ceva acolo. Domnule, e grav la Ghiță Falcă. Eu te întreb, știai lucrurile astea? Da, l-am văzut și eu pe Facebook și eu vă dau o veste proastă. Dacă urmăriți foarte atent
nu neapărat postările politicienilor, cât mai ales comentariile pe care ei le lasă la paginile lor sau uneori luați de val chiar pe paginile altora, o să descoperiți foarte multe glumițe de genul ăsta. Nu sunt analfabeți! Problema este la ei pentru faptul că nu își plătesc niște oameni care să fie capabili să scrie trei rânduri fără Trebuie să plătești oameni că nu știi tu să scrii? Într-o democrație, poporul are drept să aleagă primar, președinte și ce mai vreți dumneavoastră, inclusiv o persoană care nu știe să vorbește și să scrie în limba română. Să vorbește kilometri și kilograme. Domnul Ghiță Falcă, primarul Aradului, Steaua PNL, l-ați băgat în Parlamentul European. M-am uitat să văd dacă scrie în CV-ul lui că știe engleză. Zice că știe engleză la mediu, dar română știe foarte bine că e limba maternă. Vedem. Probabil că va fi o situație în Parlamentul European că trebuie să știi să vorbești engleză și a scris că are aptitudini oratorice. Domnul Ghiță Falcă este lector al Universității Vasile Goldici din Arad și este doctor în științele comunicării de la Universitatea... Da, domnule, la Universitatea București a făcut jurnalist și științele comunicării, înțelegeți? Nu s-a dat doctoratul până la urmă? Eu știu că vi l-a refuzat pe motiv de plagiat. Incredibil! Deci, incredibil! Cum ajung oamenii ăștia, așa e bun și Facebook-ul. Nu numai Facebook. I s-a terminat emisiunea. Eu vă mulțumesc foarte mult. Domnul Ghiță Falcă, puneți mâna pe gramatică, puneți mâna pe carte, învățați să scrieți românește, că în Parlamentul European trebuie să știți engleză și nu trebuie să vorbim cu mâinile și cu picioarele. Trebuie să știm să vorbim în primul rând românește și engleză în Parlamentul European. Foarte bine am descoperit că un lider PNL are probleme mari de gramatică. Vă mulțumesc pentru participarea în această seară. Rămâneți, doamnelor și domnilor, cu B1 TV.